în seara urmărit a doua mare ediție a Zilelor Culturii Sârbe la Reșița, o manifestare de mare amploare care se ține pe parcursul a trei zile, în care puteți urmări și aplauda cele mai îndrăgite formații de muzică populară sârbească din țară și din Serbia, cele mai mari ansambluri artistice din Serbia și din România. Și aici amintesc Mladostu din Timișoara, ansamblul Uniunii Sârbilor, amintesc ansamblul Brzava, care a pregătit o suită sârbească special pentru acest eveniment. De asemenea, duminică este o zi specială în care îi puteți urmări pe cei mai mari soliști din Serbia la această oră, regele muzicii populare sârbești, Kralj narodne muzike Šaban Šaulić, alături de marea speranță a muzicii sârbești, Rada Manojlović. De asemenea, este prezent la Reșița marele acordionist Mirko Kodić, legenda armonicii din Serbia. Cum vă place spectacolul din această seară organizat aici? Ne place mult! Ne place, că dacă nu ne-ar place, n-am stat aici, nu? E foarte bună! Și să fie muzică bună! Altceva? Da. Pe sârb? Nu, român! Dar îndrăgiți muzica populară! Place muzica aici? Da! Place foarte mult! Este foarte frumos! E bun, bun! Româncă! Româncă! E foarte frumos, foarte frumos! Sunt româncă. Dar îndrăgiți muzica românească. Tot, tot, ce-i frumos! Since